Un nou studiu arată faptul că românii au nevoie de cel puțin 10 ani pentru a economisi doar avansul la o viitoare casă. Autorii studiului au luat în calcul prețul mediu al unei proprietăți în România, care se ridică la suma de 160.000 de euro. Experții au căutat să descopere unde în Europa femeile au cele mai bune șanse de a-și permite propria proprietate. Studiul a estimat numărul de ani de care au nevoie femeile pentru a-și permite să avanseze un depozit în fiecare țară, pe baza ratelor medii de economisire a gospodăriilor, a câștigurilor anuale și a ratelor impozitului pe venit în comparație cu prețul mediu al proprietății și cu cerințele minime de depozit în fiecare locație. Potrivit studiului, România este țara europeană în care bărbații și femeile sunt aproape la egalitate în ceea ce privește posibilitatea de a economisi avansul pentru o casă. În ciuda faptului că trebuie să economisească pentru a șaptea cea mai lungă perioadă pentru a-și permite un depozit, femeile din România văd cel mai mic decalaj al perioadei de economisire între bărbați și femei. În România, femeile trebuie să economisească doar 3 luni, 3 săptămâni și 4 zile mai mult decât bărbații pentru a-și permite un depozit. În medie, româncele economisesc 2370 de euro anual, cu doar 3,19% mai puțin decât cea a omologilor lor de sex masculin, ceea ce sugerează că este o țară care luptă spre egalitate, se arată în studiul citat.